Antrenor românesc, copilul român, încă n-am datele lui, sunt în tipa de față. Favorez. Organizator, Ministerul Transporturilor, Compania Națională Aeroporturi București, Aeroclubul României, Romanța. Da, este prezentă și echipa TNT Brothers, formată din Dragoș Boieru. Și un puțin repriză motorului Boxer. De zbor. În prezent o șir de tonou. Aparatul este mai ușor, suprafețele de comandă sunt mai mărite față de celelalte aparate Extra 300. George strânge foarte frumos acolo, sus de tot, destul de abrupt, plus in order to regroup for base formation. mulțumim mult pentru evoluție. Pisat foarte frumos Antonovul 2 în partea stângă pe direcția dreaptă. Yankee Romeo, Papa Bravo India. Este un mod tipic pentru zone de a arăta și forța bătrânei Antonov și, bineînțeles, activitatea lui. Face și Flora Iordache. Avem Batman, Pavel, avem și Tron în această seară, mai toate personajele din comics.